Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod din joculețul nostru. De această dată o să turnăm puțin mașinuța. O să mergem să vedem ce putem cumpăra. Am făcut eu aici niște bănuți, dacă se poate vedea. Destul de mulți, să spun așa. Nu știu, haideți să dăm drumul. Op, am deschis asta din greșeală. Da. Stați așa, revin imediat. Așa, am revenit. Așa cum spuneam, o să mergem să vedem ce putem... Am lăsat frână, să vedem ce putem cumpăra. Dacă putem cumpăra ceva bine, dacă nu, asta este. Este 18. Ce să-mi iau? 18. Să dau să nu aici măcar. Să mă aud și eu dacă e. Haide. Accelerăm și noi aici. O, ce prăpastie să dea. Au, nu se mai scurte așa din drum. Eram să scurtez de toți banii, băieți. Am uitat sonul de mai tare, dar asta este. O, facem aici o schemă. Da, și noi a treia. Merge tare, mergem destul de tare cu 50. A, 50-ul! Op! Ne răsturnăm. Mamă, ce eram să ne răsturnăm. Fac aici la dreapta. Ops, na. Ce să zic? Facem și noi la... Am făcut aici la dreapta. Cred că... Opa, e bine. Așa cred. Trebuie să mergem de dimineață dacă era, dar... Asta este, iar o să ne prindem seara. Acum nu mai mă întorc, dacă tot am plecat. Haide. Ce să mai... Trebuia să plecăm de dimineață dacă era. Hop! Oh, ce am făcut? A, că ne-am și răsturnat. Mi-a murit și motorul. Am și canistra asta peste mine. Au venit toate aici peste mine. O să le las în spate. Cea mai bine. Ia să-ți așa o dăm și noi pe liber. Haide că am pornit-o cum trebuie, dacă e. Hai să pornim și farurile. Că începe să întunece. Accelerăm și am plecat. Da, era să ne și nu răsturnăm în episodul acesta. O să ne prinde iarăși noaptea. În episodul de data trecută. Asta este, ce să facem. N-am ce să fac, asta e. Trebuia să plec de dimineață. Acum, în niciun caz nu mai mă întorc. Să mergem așa pe seară, asta este. Sper să nu se închidă acolo, habar n-am. Mamă, ce hârtoape, da. Hârtoape, da. Trebuie să ne grăbim puțin așa. Ne-a treiul. Ne-a dat și pe a treia. Dar eu cred că o iau bine, nu zic și eu. Nu vreau să mă plimb așa degeaba. Da, o iau bine. Accelerăm aici.
Hai că am ajuns în timp ok. Eram să zic că am trecut. Hop, hop, hop. Întors și așa. Oh, la limit am întors. O liber aici. O, prim. Ne dăm și noi jos aici frumos. Hai să vedem ce puteam cumpăra, ce să zic. Sper să putem cumpăra ceva cu bănuții ăștia. Am luat și noi un bord. Un volan. Am luat și un volan. O bară. Am luat și o bară. Ce să mai luăm, băieți? O capotă. O să iau pe asta, că îmi place cum arată. Am luat și o capotă. Și jantele astea. Și ăsta și cu ăsta. Și pe piese de motor o să facem un episod separat în care le cumpărăm pe toate. La bar am luat. O să iau și un... Nu o să iau, o să le mai turnăm un episodul viitor. Ai, dacă tot m-am apucat, iau și un scaun. Și cam gata. Mamă, câte chestii am de luat. Oare îmi încap în mașina asta? Sper să nu le pierd pe drum. O să încerc să le înghesui și eu. Hai că l-am trântit tipul ăsta în mijloc, așa. O să-l pun și eu așa. Mamă, uite piese am luat. Mi-au luat ceva să fac bănuții ăștia, dar să merită. Am luat o groază de chestii. Capotă, bară. Am luat tot ce ne trebuia, na. Jante, dar numai una. The fuck. Asta e, schimbăm o jantă. Ce să zic acum. Bara asta așa sport. Eu de-abia aștept să-i montez ceasurile. Și cred că o să încep. Nu, trebuie să mă duc acasă să dorm întâi. Voiam să încep să le montez deja, adică am trusa. Am trusa, am tot ce-mi trebuie. Trebuia să încep deja să le montez, voiam. Adică am vrut să zic, hai băieți, să începem să le montăm. Deja am cumpărat aici tot ce trebuie. Ceasuri de bord, tot ce trebuie. Jante, volan. Și o să mai fac eu un episod în care, na, mai cumpărăm pentru motor, chestiile. Vedem, o să mai strâng câțiva bănuți. O să vă obțin jantele, dacă nu știu dacă merge, dar o să mă uit. Adică să mai cumpăr eu niște jante de astea. Nu mai am bandă una, nu mai am. Deci avem două jante, mai ne trebuie două băieți. Asta e, dacă știam că trebuie să le cumpere așa, cumpăram 4, dar n-am știut, din păcate. Asta o să o pun direct aici. Sper să nu pierd bara. Că dacă am pierdut-o, e jale cu jumare. Eu o să mai bag eu niște piese de-astea și în mașină. Adică ceasurile astea de bord. Așa, să vedem ce mai... O să bag o roată. Dacă mă gândesc, baruțele aici. Direct. Dacă în caz de ne răsturnăm, vine toate peste noi. Ca să avă loc bara aia. Pe dacă luăm piese pentru motor, ne încape aici mașinuța noastră de...
Și acum punem bara ca lumea, nu? O să o pun aici, îi dau drop. Lasă și că nu... Cred că rămânem în drum cu bara asta. Totuși mi-e cam frică, nata. Ce să zic? Uite și noi aici. Ok. What the... Lasă așa. Mai pun aici o jantă, că... O să le pun înapoi, că adică... Prea m-am încărcat. Și în spate n-am pus nimic, adică ce vorbim. Gata, ăstea o să le las aici, plecăm și noi. Pe noapte, ca de obicei. Da, abia știm să scap de ceasurile alea de bor vechi. Am pornit și motorul. Ale, hop. Ne uităm și noi aici. Am plecat și noi. O să dau maxim a doua. Că mi-e frică să nu pierd astea. Că am stat o groază să fac banii ăștia. Adică a durat ceva timp. Și eu credeam că nu pot să-mi iau cine știe ce piese cu ăștia. Uite că... Ai, fraților, să-i dăm, că nu mă grăbesc puțin, că somnul ăla, cam ce zice el, așa. Îi dau și pe a treia. Haide, trage nebunul. Da, scuzați sunetele de pe fundal, dar am și un cățel. Și la trășel, ce să zic. Îi dăm aici viteză, băieți, că... O, stai, le pierd, mă întorc înapoi. Le mai găsesc, nu le mai găsesc, asta e. Sper să ajung cu ele întregi. O să mutăm decât două jante, asta e în episodul ăsta. În episodul viitor o să le iau pe toate, să zic. Dacă o să mai fac rost de bănuți, o să le iau pe toate. Pac. Fugim repede acasă. Ne grăbim așa. Că de-abia aștept să le montez. Nu știți ce entuziasmat sunt. Că de-abia aștept să le montez. Oh, ce hârtoape. Trebuie să o las și eu mai ușor, da? Merg aici de... Zici că merg cu dinamagicul de teren. Ar fi fost super mișto să poți să o lași jos. Și să se audă când atingi și chestii de genul. Ar fi fost super. Nu mai avem chiar mult până acasă, hop. Îi dăm aici viteză, ce să mai... Ne grăbim frumos. Ops, na. Ne grăbim și noi așa frumos. Na, ce să zic. Sper să mai am alea în spate. Dacă nu, asta este. Ce să zic. Dacă le mai am bine, dacă nu tot bine. Asta e, ce să fac. N-am luat-o bine. Vă spun de pe acum. Hop. N-am luat-o bine acum. Hai. Dăm cu a doua mai repejor. Hai că dau direct a întâia. A doua. Și merg și așa. Ce se întâmplă? What? Ce mașina mea unde e? Da, culcă-te, ce să zic. Culcă-te acum și mașina mea unde a rămas?
Mașina! Toate chestiile. Hai, scuteraș frumos. Plecăm noi după mașină. Habar n-am unde e mașina. Nici n-am fost atent ce scria acolo. Habar n-am unde e mașina, mă. Da, habar. O, și cumpărasem o groază de piese și ce rău îmi pare. Mașina! Am găsit mașina, băieții. Nu zice că fără piese. Ieși repede. Bara. Avem și bara aici. Cu tine nu ai putea să te iau? Rămâi aici. Hai, măcar să te opresc. Insist. Hai să-l oprești și pe ea. Eu opresc farul și am plecat cu mașinuța. Să-l pornit așa. Deci mai stau. Cred că era băgat în viteză. Da, eram între a doua. Haide. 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 Gata, și pornit. O, turnăm și noi. Așa ușor. Ata, am și plecat. O să viu eu să iau scuterul după aceea. Nu este chiar așa departe. Dar eu sunt foarte curios să văd cum arată pe mașină toate chestiile astea. O să am ceva de mers, da. Decât să-l las acolo. O să iau așa pe jos. Ce să zic? Ce să zic? Stai. Ce să mai... Cât mai era? 2 pași? Până acasă? Ajungem mie dacă mai mult lăsat 50 minute acolo. Pac. Dă și pe spatele frumos. Sper să pot să o badă în prima. Să nu mai mă chinui. Pac. Am atins ceva. Nu s-a putea altfel. Asta e. Hai să ne dăm jos. Prinde și noi lumina aici. Am atins puțin cu... Hai să scoatem trusa. Tragem frâna de mână frumos. Scoatem cricul. O să ne înlocuiesc pe astea de aici. Așa, dacă tot sunt pe partea asta, scot ceasurile. Primul lucru ce montez, ceasurile vor fi. Vorbesc foarte sincer. Hai să mergem pe partea asta. Cred că mai bine o scotem eu afară direct. Sau să trag mai încolo ceva de genul ăsta. Stai! O să le montăm și o să mă duc eu să le iau. Fără să mai filmez. Vă plictisesc. Luăm noi o cheie de
14, că știu sigur că cu 14 era. Stai că nu trebuia de la volan, nu? Și cum ar trebui eu să-l... Să dau cu 10, cred că cu 10. Da, cu 10 trebuia. Da, ce m-a spus că cu 10. Au scuterul deja. Ia uite. Sau e mașina pornită, habar n-am. Mi se pare că se aude scuterul ăla. Vrea să-l opresc. Totuși. Dar asta este. Dă noi bordul ăsta. Ieși. Să nu mai aude tine. Punem aici un bord nou. Și frumos. O, așa mai zic și eu. Așa mă vin acasă. Tot în 2 șuruburi. Așa mai zic și eu, ia. Eu sunt foarte... Bordul atât am vrut. Bordul am fost cel mai curios. O, așa mai zic și eu. Și aici e cu 90. Adică, cred că dacă schimbăm piesele, prindem destul. Ia uite, doar și noi, uite, nici nu se duce la limită, adică... Oprim și noi motorul. Haide. O să las farurile așa, direct. Am tras frâna de mână. Montăm jantele aici. Luăm cricul. Cricul! Așa, luăm cricul. Și le montăm aici, ce să zic. Trebuie să luăm iar trusa de scule. Haide. Trebuie să o închid. Și apoi să o iau. Gata. Le pun fix așa. O deschidem, luăm o cheie de 19 și da, să facem aici. Ne apucăm de turnat. Pa și pusi roată. Punem aici jante frumoase, nu? Nu de alta. Prindem aici frumos. Schimbăm jantele, ce să zic. Dar nu le lăsăm așa. În episodul de data viitoare o să mai cumpăr 2 jante. Să le schimb și pe acelea, bineînțeles. Doar nu o las așa. N-am mai vrut să vă arăt că a durat destul de mult să fac acei bani. Am stat destul timp, adică să-i fac și tot felul de chestii. N-a fost chiar așa ușor. Eu credeam că o să fie mai ușor, dar asta este. Punem cheia la loc, frumos. Așa. Janta. A, gata. Punem-o. Trebuie să o dau pe asta veche jos. Haide. Du-te de aici. Stai așa să o pun aici, că nu mai am nevoie de ele. Gata. Montăm aici jante frumoase, tot ce trebuie. O să facem așa mai sport. Dar cred că dacă îi puneai aceea bară, cred că mă lumina mai bine.
Ar fi fost super tare să fie aia cu lipul gen și să fie și luminile alea. O să audă scuterul ăla. Mai bine opresc sonorul de tot, gata. Că pot să audă scuterul ăla, trebuie să mă duc să-l iau de acolo. Dar o să mă duc după aceea. De fapt, haide să mergem să-l luăm de acolo, că m-am săturat eu de când îl tot aud. Da, și de aceea am oprit sunetul. M-am săturat eu de când îl tot aud. Este pe acolo, prin curba aia mi se pare, dacă nu puțin mai încolo. Ar fi fost super tare să poți să le iei în mașină. Ar fi fost super mai lejer. Haide. O să dau cu zoom să-l văd. Undeva pe acolo, departe, oricum. Dar dacă fac eu așa, ce are? Stai și o țăr de drum. Mai putea să ies de aici? Cred că pot. Da. O să iau așa direct. Pac, pac. Și ajung mai repede puțin. Dar nu știu unde l-am lăsat chiar. Chiar nu mai știu. Pe undeva pe aici, cred. Unde ești, mă? Gata, l-am și găsit. Uitați cât de departe e. Dacă îi dau cu zoom, zici că e aici. O să luăm să-l aducem acasă direct. Ziceam că nu mai filmez, dar am zis, hai, totuși să mă duc după el și să nu mai mă chinui să opresc filmarea. Am plecat și noi cu scuterașul de aici. Și îl opresc pentru totdeauna. Nu mai vreau să aud de el. Sincer, mi s-a luat de el. Mi-a luat o groază să merg până la unde îți cumperi bări și astea, până la workshop, mă scuzați. Mi-a luat o groază de timp, așa că nu mai vreau să aud de el. Mi s-a luat de el. Haide, că până acum eram acasă cu mașina. Dacă aș putea eu să o tai așa frumos pe aici. Ce frumos ar fi, dar nu pot. Nu o iau pe acolo pentru că dau în alte belele. Să nu rămân pe acolo, așa că mai bine merg așa direct, gata. Stau cu minte că nu-i de joacă. Am zis eu că nu mai vreau să aud de el, dar în caz de mi se strică mașina, o să aud și de el. Ce să zic? Da, și în episoadele de data viitoare o să mă apuc eu de pus chestiile astea. La motor, la tot felul. Acum, taci din gură. Ia să vedem. Se mai aude? Slabă cerului că nu se mai aude. Că mă nebunise. Am pornit iară. Îl oprim de tot. Haide. Gata, s-a și oprit. Cred ea. Da, nu se mai aude. Acum este mai ok, totuși. Am pus-o la... Da. Gata, mă dau jos. Acum văd că am stat pe spate. Trebuie să strâng asta, nu? Totuși... Am strâns-o deja. Nu știam. Atunci să dăm cricul la o parte. O să-l urc înapoi în mașină. Bineînțeles.
capota. O să-l iau și pe ăsta. Să-l pun direct aici. Stai aici. N-am nevoie de tine. Trecem la capotă. Nu știu, asta mi-a plăcut mie cum arată și am zis să o iau. Adică n-a stat prea mult să mă uit. Gata, am deschis capota. O să o luăm. Trusa. Punem aici. O deschidem. Să dăm capota jos. Cred că era de 14, mi se pare mie, sau nu mai știu exact. Da, de 14. Ce-am făcut? Am apăsat în greșeală. Haide. Haide. Gata. Am terminat cu capitolul tine. Am terminat cu capota aia urâtă. Asta e și mai urâtă. Nu-mi place cum arată. Dar hai să vedem cum vine ca lumea, nu? Totuși, n-am prins-o ca lumea. Punem aici înapoi cheia. Asta, haide. Hai că arată bine, ce să zic. Arată așa mai sport. Cu bara. Cred că era cheie de 19 sau de 10, nu mai știu sigur. Nu, de 19. Dăm aici, iar apăs greșit. Așa, dăm aici bara jos. Haide, dă-te, așa. Dă-te la naiba, să zic. Dăm aici cu zoom să pot să pun asta, gata. Nici de tine nu mai am nevoie. Treci aici. Am zis, treci aici. Gata. Am făcut-o sport, băieții, sport. Totuși nu-mi place capota aia. O să o înlocuim în episodul viitor, că totuși nu-mi place cum arată. Lipul ăsta să zicem că hai, treacă de la mine. Da, dacă ar fi fost lăsată mașina mai jos, ar fi fost mai ok. Da, îmi place asta, arată ok. Dacă ar fi și mașina vopsită ca lumea, ar arăta așa mai frumos. Dar asta este. Cred că merge să vopsești, nu știu sigur. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă merge. Mai avem de pus volanul și scaunul. Și atât. O să iau direct pe aici. Trebuie să dau o mașină mai în spate, dar o să o las afară, nu mai mă chinui să o... Adică nu era de chinuit sau ceva, dar o mai bag înăuntru. Scapăm și noi de volanul ăsta oribil. Stai aici cu toate piesele celelalte. Punem aici volanul nou.
Ăsta mai frumos. Față de urtania aia de volan. Ăsta e mult mai frumos. Dar o să schimb capota totuși sau și bara mi se pare urâtă. Nu-mi prea place mie. Zici că n-a intrat șurubul. Lasă-l așa, nu știu. Haide să vedem acum. Hai, să punem și scaunul. Nu. Îl pun acolo la șofer. Nu o să-l... Nu știam că merge să pui și scaunul în partea cealaltă. O să-l pun la șofer pe ăsta. Și o să cumpărăm unul data viitoare. Uitați, încă un lucru nou. Ăsta o să-l pun la șofer, că pasager n-am de unde. Gata. Este ca un fel de mai summer car. Schimb ce vrei. Schimbăm aici. Treci și tu lângă toate celelalte. Asta o să-l pun aici totuși. Arată așa ca un garaj gen. Punem aici scaunul. E frumos totuși, îmi place cum arată. Față de cel vechi. Ăsta e genial. Nu că frumos, e mega genial scaunul ăsta. Ce? Cum dar nu merge, oată? O să ieși și între ea. E buguit șurubul sau... Că nu înțeleg. Adică totuși. A, gata. L-am pus să merg unde trebuie sau... Care e problema? Nu știu sigur. O să las un așa. Așa. Și mai am un singur lucru de făcut. Pun astea. Facem aici full la tot, că... Haide că... Merge dacă e. Am făcut aici full-ul, ce să zic. O să-l pun aici. Și cred că scaunul celălalt nu o să-l mai pun pentru că o să-l las așa să mai avem spațiu. O, ar mai fi mers. Trebuia să mai cumpăr totuși. Asta e gol. O să le arunc aici direct. Pe toate care sunt goale. Trece aici. Și trece aici. Chiar îmi place cum arată. Am tunat-o și noi puțin așa. Capota asta totuși nu prea place mie, dar... O să luăm alta în episodul viitor. Totuși o să mai mult pe acolo. Punem asta la loc. Așa. Am închis capota totuși? Da. Aparent da. Nu știam sigur dacă am închis capota, da sau nu. O să mai parchez mașina și cam atât. O să vedem cu ceasurile astea noi și volanul ăsta frumos. Gata.
Am și pornit mașinuța. Nu se mai aude deloc. Ia plecăm noi puțin așa la plimbare. A doua. Trebuia să cumpăr și de mâncare, am uitat. Întorc și ne întoarcem înapoi. Haide! Opa, unde mă duc? Să încerc așa frumos. Să fac cum trebuie. Haide! Stai deja că eu sunt curios de treabă. De când am mutat ceasurile astea, nu e asta așa. Ia oprim. Nu-i la fel. Ia. Gata, dăm și noi cu spatele. Haide, ce are? A murit motorul iar, ce să zic. Șofer, dă mâna a doua. A, era și în viteză, da, bravo. Op! Dă-mă așa ușor. Intrăm frumos, nu? Gata. Oprim și noi contactul. Ne dăm și noi frumos jos. Pac. Stai așa. Și cam atât, fraților, cu acest episod. Nu uitați să vă abonați la tot felul de jocuri. Eu am fost Iulian Neagu, v-am salutat. Pa, pa!